Privind aceste ziduri, ai spune că ceva lipsește. Aceasta este o cetate gândită ca o catedrală, dar care nu a fost niciodată acoperită. Și totuși, timp de secole, aici s-au adăpostit mii de oameni în fața unora dintre cele mai violente asedii din Transilvania. Pe colina care domină drumul dintre Sibiu și Mediaș, se ridică zidurile de cărămidă roșie ale cetății Slimnik, cunoscută în germană ca Stolzenburg, cetatea mândră. Pe sus, cetatea pare liniștită, dar adevărata ei poveste începe jos. Dar există un detaliu despre această cetate care nu se vede de sus. O poveste care, dacă este adevărată, explică de ce Slimnicul a rezistat atât de mult. Prima mențiune documentară apare în 1282. Ca avantpost al Sibiului, fortificația a fost extinsă masiv în secolul al XV-lea, cu ziduri de cărămidă, adaptate nu rugăciunii, ci apărării. Legenda spune că poarta nu era singura cale de acces. Un tunel secret ar fi legat cetatea de cimitirul evanghelic. Sicrie, aparent reale, ar fi transportat provizii și muniție, sub ochii asediatorilor. Doar tunelurile hrănesc imaginația locală. O altă legendă vorbește despre cele 3 fiice ale unui vrăjitor, care au construit cetățile Landskrone, Stolzenburg și Michelsberg. Stolzenburg a fost ridicată din mândrie în doar 3 săptămâni, ceea ce, conform legendei, a condamnat-o să ajungă o ruină, spre deosebire de modesta cetate din Cisnădioara.
În interior, viața era strict organizată. Exista faimosul turn al slăninii, unde comunitatea își păstra proviziile sub cheie, și chiar o cameră a împăcării, a idomacelei de la Biertan, unde soții care doreau să divorțeze erau închiși împreună în încercarea de a-i determina să se răzgândească. Elementul cel mai spectaculos este biserica hală gotică neterminată, dedicată Sfântului Bartolomeu. Atacurile constante i-au forțat pe localnici să renunțe la boltire și să întărească zidurile. Arcadele ogivale rămase deschise spre cer amintesc de un apeduct roman rătăcit în inima Transilvaniei. În 1529, cetatea a fost cucerită de trupele lui Ioan Zapolia, într-un episod extrem de violent. Mai târziu, în 1658, satul a fost ars complet în timpul unui asediu otoman, dar zidurile au rezistat. Lovitura finală a venit în 1706-1707 prin trădare. Incendiile și distrugerile au transformat Stolzenburg într-o ruină. Epidemia de ciumă din 1719 a pus capăt oricărei restaurări. Astăzi, cetatea este îngrijită de un singur custode, un martor tăcut al unei ambiții prea mari pentru vremurile ei. Găsești următoarea explorare chiar aici.